Gândindu-se la sfaturile găinii, Bobocul luă o decizie. Mi se pare că mi-ar fi mai de folos să dau o raită prin lume. Cum vei vrea, zise găina, și Bobocul porni. Lunecă pe apă, se dete la fund, dar toate ligioanele îl disprețuiau din pricina urățeniei lui. Sosi toamna, frunzele din pădure se îngălbeniră, vântul le făcea să zboare, cerul se posomorâ. Norii grei se bolovăneau încărcați de gheață și de zăpadă. Pe gard, ciorile zgribulite de frig croncăneau. Cra! Cra! Numai când te gândeai te apuca tremuratul. Bietul Boboc numai bine nu era. Într-o seară, pe când soarele apânea frumos după deal, un stol de păsări mari și falnice ieșiră din tufișuri. Bobocul nu mai văzuse niciodată asemenea păsări. Erau de o albeață strălucitoare și aveau gâtul lung și mlădios. Erau lebede. Glasul lor era cu totul deosebit. Își desfăcura aripile lor lungi și sclipitoare pentru a se duce mai departe din locurile acestea, departe, departe, în țările calde, ca să caute lacuri care nu înghețau niciodată. Se înălțau în sus, atât de sus încât bietul Boboc se simți grozav de umilit. Se învârti în apă ca o roată, ridică gâtul și îl întinse în sus, spre lebedele călătoare, și dădu un țipăt atât de ascuțit și de ciudat, încât se sperie el singur de glasul lui. Nu mai putea uita păsările frumoase, fericitele păsări din ceruri. Când nu le mai zări deloc, se dete la fund, iar când ieși cu capul din apă, parcă nu mai era la fel. Habar n-avea ce păsări erau acelea și unde se duceau ele, și cu toate astea le iubea. Și erau dragi cum nimeni nu-i mai fusese drag pe lume. N-avea niciun necaz pe ele. Ar fi fost prea fericită că rațele l-ar fi îngăduit și pe el, biata ființă urâtă, să stea cu ele. Și iarna era atât de frig. Bobocul înnota mereu în fața apei și tot încerca să se ferească de gheață. Dar în fiecare noapte, copca în care înnota se făcea tot mai mică și era un ger așa cumplit că se auzea gheața trosnind. Bietul Boboc era silit să-și miște picioarele ca să nu se închidă copca în jurul lui, dar în sfârșit se simți istovit și oboseala l-a doborât. Nu se mai putea mișca și a fost prins de gheață. A doua zi, dimineața, veni pe acolo un țăran și-l văzu. Se apropie, sparse gheața, luă Bobocul și îl dădu femeii lui. Acolo, Bobocul își veni în simțire. Copiii dădură să se joace cu dânsul, dar Bobocul, crezând că vor să-i facă rău, de frică, se apucă să arunce peste tot cu lapte pe care îl puseseră lângă el, astfel încât l-a împrăștia pe tot prin odaie. Femeia strigă și bătu din palme de mânie. El, nebun de spaimă, sări puțin cât peste covată și-și luă zborul afară. Era frumos de văzut. Femeia răcnea, alerga după el și vrea să-l prindă cu cleștele. Copiii se repeziră spre grămada de gunoi să prindă rățoiul. Ei râdeau și țipau. Ce noroc pe bietul Boboc, pentru că poarta era deschisă. Se strecură binișor pe lângă crengi și se ghemui în zăpadă, prăpădit de oboseală. Ar fi fost prea jalnic de povestit toate necazurile și suferințele pe care el, bietul, le-a îndurat în iarna aceea strașnică. Să vedem ce se întâmplă în episodul următor.